Astăzi m-am jucat Aerofobia cu pulse, un joc plin de puzzle-uri și jumpscare-uri. Dacă nu dai like și subscribe în secundiși ca asta, o să fii asfixiat în diaree de șobolan. Hai să trecem la clip. Deci ne-au închis tataie de barac, cam ăsta e story time-ul. Și acum noi trebuie să scăpăm din debara. Da. Ce e asta? Mergem împreună sau? Tataie, dă drumul, bă! Tataie! Mamă, sunt într-un am labirint. halucinații. A, uite, am găsit o săgeată. Am găsit o săgeată. Bă, dar am halucinații, frate, nu trebuie să mai alerg. I-am mâncat. Bă. Se aude ceva, coaie. Bă, coaie, când vreau să zic ceva, nu mai vorbi în pula mea. Așa, taci că e lângă mine. Oh my god. Mamă, coaie, trecut la 1 milimetru de mine și stătu. Futu-ți morții, mătii. Bă, eu am mâncat din otrava lui tataie de șobolani pe care am văzut acolo și de-aia am halucinații. Scrie this way și mi-arată tavanul. Da, și-o văzut this way gen și acum, bă, coaie, mă alergă 3. Se aude un elefant, coaie. Ok. Tu te întâlnești cu vreunul pe lângă mine, trecură 3. Nu, niciunul iar m-a luat halucinațiile. Futu-ți morții, mătii! Mă, coaie, la 2 le dădui dodge și coaie. nu mă prinsă, gen. Ia încă o să... Ok, cred că găsi exit-ul. Găsi exit-ul. Unde, coaie? Păi, pula mea, de unde vrei să știu? Că mă plimbai random și găsi săgeți. Tu te-ai întâlnit cu ăia, tu ai găsit ieșirea, n-am găsit nimic. Să-mi bat pula, m-am plimbat pe aici. Hai că intru, că oricum ne bagă pe amândoi. 5, trebuie să dăm de 5 manete. Știu, dar e căcatul ăla mergător. De unde ai tu flashlight? A, de pe F. Bă! Vezi că e căcatul mergător în spate. Ok, cred că... Bă! Gen. Te prinsă? Fugi! Bă! Fugi de mult. Nici nu-l mai văd. Ce ai, bă, că mă... Te futu? Bă, cu ce merg pe crouch? Ăsta e de la de nu mă aude ca pe dors? Nu, te aude și te vede. Dar e lent. Ah, ok. Dar eu n-am găsit nicio manetă, coaie, să le fut în cur de mare. Ah! Bă, coaie. Zici că am 60 de ani și nu mi se mai scoală pula așa de încet alerg. Găsi manetă? Uite. Nu e așa mare. Am găsit o manetă, Neo, ce faci pe... hai să facem sex, uite aici. Bă. Ce? Bă, vine ăsta, cred. Ce dracu? Vine caracatiț ăsta după mine, stai, bă. Catul ăla mergător. Bă, fluieră cineva după mine, mă fluieră femeile. Hai că eu cred că găsi banaj zile exit, lol. Opa. Și aici. Hai, bă, tu unde ești, sigur. Stai, așteaptă-mă și pe mine. Nu pleca. Ah! Te aștept. Coaie, iar nu mai văd nimic. A, gata, am găsit-o. Stai, așteaptă să mi se încărcheze stamina. Hai, intră. Acum, 3, 2, 1 și... Hai. Bă! Uai, bă. Era să pic. Hai, ești gata? Trebuie să sărim? Iupi, nu trebuie să sărim, trebuie să picăm, gen. Ce pula mea? Am picat de pe bloc și am ajuns în spate la profi. Ne-au legat ăștia că am furat în profi și ne-au adus aici. Da. Am furat prezervativ. Ia, stai să vezi ce e aici. Stai așa. Ok, nu poate. E ca în Doors. Da. I must be quiet. Bă, dar de ce alergi așa, băi, căcănarule? Uite acolo o foaie. Vezi că vine. Trebuie să găsim 3 chei. 3 chei trebuie să găsim. Pe cât nu m-a prins. Ești muist. Uai. Taci. Că-s prost, deci trebuie să găsim niște chei, nu? Doamne, coaie, că m-a luat cu palpitații, zici că mă joc Slenderman. Am stat un pic ciuci să mă cac și am revenit. Scuzați-mă. Bă! Ce, mă? Trece avortul pe lângă mine. Stai, mă. Ca să deschidem ceva. Cum căcat deschid dulapurile astea? Click. Păi click, tată, îi dau click, dar mai vine și deschis. Avortul ăsta e și un experiment făcut. Copil făcut din labă ăsta. Nu găsi și absolut nimic? Nu, tu? Ah! O, ce-un speriași. Uai de capul meu, e fix lângă mine. Bă, nu pleacă, bă! Găinaț prost. Nu pleacă găinațul. Păi, nu știu. Am găsit o cheie. Vine negru. Alex Velea, lasă-mă. Ah! Uai, la fix. Păi, de ce dracu stă ăsta aici, că nu înțeleg? Nu știu. Hai, ultima. Și scăpăm. Fugi, stai, că pe unde trebuie să ne ascundem? Ce e aici? Vezi că acum trebuie să apăsăm pe niște butoane, din câte știu. Ok, am găsit 3 butoane. Mă, l-a futu-ți morții, mătii! Mamă! Ți-am zis că vine. Stai așa, stai că m-am spânzurat cu căștile. Wish to revive. Ce dracu, am 4 vieți. Doamne.
Ce jocul ăsta retardat? Cred că și pentru că am dat pe easy. Unde sunt? Bă, pe mine m-a dat de la 0, coaie. Vezi pe unde mai sunt butoane pe acolo, caută. Mă duc și în baie, coaie. Te-ai dus tu în baie? Am găsit un buton era pe WC-ul. Aha. Schibidi toaletă sexuală. Cu diaree de indian în ea. Am mâncat curry și am făcut diaree. Opa, mai găsit un buton. Gata. Gata? Da. Stai, Hai, n-alerga, n-alerga! Stai. Și muiul ăla se duce fix acolo, nu? Mă du-te și vezi ce dracu e acolo, Hai. că nu mă duc singur. What? Mă băga automat. Stai bă că vin și eu. Futu-vă în Vino. gură să vă astup. Lor, unde suntem? Ce-i lanterna asta de căcat, că nu văd nimica, fra? Da, da, chiar. Îți văd numai mai chelia sunt și ta de... lumini. Îți văd chelia Mai ta sunt și de lumini. Ionuț Păcătosul, De coaie. retent. Nu, chelia lui De Ionuț Andrei Țițe. Păcătosul. Ionuț Păcătosul. Coaie, ăștia nu vor să înțeleagă de bunăvoie că eu nu vreau să fac baie, coaie. Eu nu vreau să fac duș. Bă, nici... Ăștia- Ia, what the fuck, ce să... Ăștia mă obligă, Bă, coaie, să vin să eu fac iubesc baie. să ne spălații. No, bă băieți, eu cred că închei clipul aici că ăștia mă obligă să fac baie și eu nu prea vreau Bă, să fac baie și nu știu, nu cred că mai vreau să mai sincer- fac. Atunci dați pe butonul de like și La 40 Urmă- de like-uri facem baie pentru prima dată. 40 de like-uri direct pe OnlyFans. Tată, dar nu cred că strângem noi nici 10 like-uri. Hai să vedem.